A trăi fără istorie înseamnă a trăi fără amintiri. Cu aceste cuvinte ar putea începe povestea unei comunități românești aflate la mii de kilometri departare de România, ale cărei file de început au fost scrise în urmă cu mai bine de 120 de ani. În aceste locuri, taina și comoara trecutului sunt readuse împreună, ca într-o galerie de tablouri, cu imagini ale unor timpuri mai mult sau mai puțin îndepărtate, mai mult sau mai puțin povestite. Iar această lentă reistorisire a trecutului nu este decât o altfel de oglindă, în care putem să ne privim fiecare dintre noi ca purtători ai unei identități culturale, cu ecouri ce se fac auzite până în timpurile prezente. La sfârșitul anului 1800, în procesul de expansiune al Imperiului Britanic spre continentul nord-american, a existat o zonă cunoscută sub numele de Rupert's Land, ce cuprindea bazinul de drenaj din Golful Hudson, cu o suprafață de aproape 4 milioane de kilometri pătrați. Întinderea aparținea unor grupuri de comercianți, băștinași ai comunităților metii și indigeni nomazi. În 1870, prim-ministrul din acea vreme, John A. Macdonald, negociază și obține pentru noul stat înființat, Canada, transferul acestei zone geografice. Liberalii federali preiau puterea în 1896 printr-o promisiune de a popula vestul Canadei. Terenurile întinse reprezentau adevărata bogăție a acestei zone geografice, precum și o sursă de exploatare agricolă demnă de luat în considerare de tânărul stat format. Onorabilul Clifford Sifton, pe atunci ministrul de interne, a vizitat zona Bucovinei din Imperiul Austro-Ungar, împărțit la acea vreme între România actuală și Ucraina, și i-a încurajat pe bucovineni să migreze în Canada. It was well known that they had the breadbasket really of that whole area. And I'm talking about the area, about the Boian, Bukovina, Chernowitz, which was in Ukraine at that time. Candidatul ideal al guvernului canadian pentru imigrație era țăran robust, îmbrăcat în haină de piele de oaie, iubitor de glie, ai cărui strămoși au fost agricultori de generații, cu o soție viguroasă și având cel puțin 6 copii. Acesta a fost mesajul care a fost transmis Europei, țărilor scandinave și statelor balcanice. Cum țăranii români întruneau condițiile acestei descrieri și erau dornici de perspectiva deținerii de terenuri, mesajul a fost primit cu entuziasm. And what really attracted the majority of them to come here is because in Romania they were getting large families, their land position was dwindling, and in turn a lot of the boys, they were limited as to what they could do. So with Clifford Sifton, the game plan was that you would get 160 acres for $10. But you had a condition there, and the condition was that they had to provide home improvements and reside on that piece of land. În primăvara anului 1898, primele două familii de imigranți români din Bucovina, Iurcu și Ravliuc, sosesc cu bagaje și copii pe pământ canadian. În scrisorile lor trimise acasă către rude, își încurajau foștii concetățeni să li se alăture, descriindu-le frumusețea și bogăția întinderilor fertile ale pământului albertan, străjuit la vest de maiestatea lanțului munților stâncoși. Ulterior, aproximativ 30 de familii bucovinene iau drumul imigrației spre Canada și în 1898 pionierii români pun bazele primului sat românesc pe pământ canadian, sat pe care îl numesc Boian, după așezarea cu același nume din Bukovina, de unde proveneau.
tatăl meu a plecat nu de aventurier, a plecat fiindcă erau prea mulți la masă, la mâncare. Și dacă era unul mai puțin la masă la mâncare, când ceilalți aveau mâncare mai multă, el a plecat că a fost mai greu acasă decât unde credea el că merge. From 1899 onwards, my father was born here in 1905. My mother was born here in 1915. So they were, if you want to call them, Romanian Canadians or Canadian Romanians. In my case, it was on my dad's side, it was his parents that came here in 1900, and they settled here. It was cold, it was something new, very almost frightening, I would think, but yet exciting at the same time. I'm imagining that's how they would have felt coming to this new land. So my grandparents came here in 1900. My father was born here that year. Eu sunt Les Lutic, al lui Petru, al lui Andrei. Moșul mea, Andrei Lutic, a venit aici din Bukovina în anul 1910. Dar am avut prilej să grăiesc cu moșul pentru că ea era dat o viață lungă aici, în Canada. El a venit când el a avut 17 de ani, dar a trăit până 94. Atunci el a locuit aici în zona Boian, 77 de ani, și am grăit cu moșul de multe ori. Și în limba română, și când am întrebat moșul de unde a venit, el mi-a zis, am venit chiar din România, dar chiar din Bukovina. La începutul anului 1901, în satul Boian se aflau deja 100 de familii românești, zona fiind cunoscută pentru pășuni, lacuri și păduri, resurse considerate foarte importante pentru construirea de case, cultivarea cerealelor și creșterea animalelor. Eu îmi place foarte mult foto asta. Cred că era făcut în anul 1948. Că era făcut de doamna Mascoroc, Anne Mascoroc, că vezi că doamna Bill Mascoroc este în spate și că acest grup este vecin care era foarte aproape, după 3-4 km în prejur vecin. Ei erau oaspeți la domnul Ion Cocerian și mă bucur foarte mult că tot în foto este bunicii mea și părinții mea, doamna Mascoloc și tot vecini, doamna Toma, domnul Cocerian, doamna Herasim, doamna Gorda și mulți mai mulți. În timpul verii, de exemplu, primăvară, românii, unii din ei știau că în Lethbridge, în sud de aici, la 400 de kilometri, este o mină de cărbun. Ei mergeau la lucru, rămânea soția acasă cu copii ca să facă toată lucrarea la fermă, acolo, așa. Și ei aveau o vacă, aveau un purcel, aveau o capră, aveau un cal. Însă acest pământ fertil, care îi primise cu brațele larg deschise ca o poartă pentru împlinirea unui vis neîngrădit de timp și spațiu, își avea prețul lui, un tribut pe care pionierii români au fost gata să-l plătească. Mulți copii au murit în bordei, că tata a mers să câștig bani la cale ferate
și poate mama era mers la pădure să culege ciuperci sau ceva, copiii erau rămas în bordei și au murit din cauza de foc sau fum. Și era o viață foarte tristă pentru mulți oameni. Am auzit din 3-4 ocazii, 4-5 copii au murit, dar după aia părinții au mai avut 8 copii. Și ei a continuat și a avut succes în viață pentru ei și copiilor. When they did come here, this was completely bushland, aspen poplar. And you have they had the First Nations along when they first came here for a year or 2 years, living in a bordei, you know, which is, most people know what that's all about, you know, a hole in the ground, maybe 10 feet by 10 feet with the poles covering them just like a First Nations teepee. They had established, you know, that type of initial living conditions. But then afterwards, with living with the First Nations people that were tuned in to all these people that were migrating here to central Alberta and having to live with wolves and coyotes around your doorstep and everything else, and bears, but they learned to live under these conditions. Guvernul n-a ajutat decât când veneau românii și își puneau, nu știu cum se pune pe românește, când își puneau bucate de lemn în pământ care arată că este pământul lor, pământul lui este așa, asta, se dădea pământ și după un an, dacă aveau recolte din pământ, era al tău. Scris legal, era al tău. Dar ajutor n-a primit nimic, poate de la familie de acasă. Când au venit aici, guvernul nu i-a dat niciun ban. Au plecat singuri cu ce a avut pe spatele lor și cu traista și cu ce a avut și a venit aici. Și guvernul a spus, da, uite, pământ ai, și au dat pământ ca să cultive și au cultivat. They had a difficult beginning. Times were difficult. It was hard on the families, but they survived and eventually matured and developed and raised families. There's a book out also whereby my late aunt Vera Cocotalo, who was a Moskaluk, she often wrote in the book that they would hope that when they would get up in the morning, they would not be alive because of the harsh conditions. Speranța în vremuri mai bune, dorința de a lupta și a nu renunța, precum și puținul ajutor primit chiar din partea băștinașilor, au fost suficiente în acele vremuri grele de început în a nu stinge flacăra credinței care a luminat ca o călăuză în noapte. Am auzit niște povestiri foarte frumos că indigeni erau oameni foarte generoși și a ajutat primii coloniști aici foarte mult. O bunică a soția mea de aici a zis că oameni indigeni au venit și ei au schimbat lucrurile, ei au primit magazins, este îmbrăcăminte făcute în piele din animal sălbatici și poporul nostru a dat indigeni mâncare în schimb. Că indigeni n-au avut destul mâncare, dar noi fermieri aici au avut mult mâncare și ei au schimbat. Și ei au ajutat unul pe alții. Când avea nevoie, avea o recoltă, atunci se vindea, se schimba, dar nu uita că băștinașii care erau aici nu erau cultivatori.
Ei erau oameni de șes, ei erau oameni de umblat, ei erau cu corturi și mergeau și ei vâneau zimbri, bizon și ei, nu știu cum se spun pe românește, sunt civilizații hunters and gatherers. Indigenii erau hunters, erau vânători. Deci pescuiau, și noi, românii care au venit și europeeni care au venit, ei erau cultivatori, ei erau fermieri și lucrau pământ. Și bineînțeles se făcea între ei o legătură și era un comerț între ei categoric. Era foarte greu, ei au săpat pământ, ei au semănat, nu cu utilii cum sunt acum. Ei au făcut, era fără cai, ei au luat, în primul rând, ei au luat boi și după asta ei au adus cai, a cumpărat cai, după oamenii au mers califerat și a câștigat bani, să cumpără poate un cai, poate un plug, poate mai ceva și după aceea ei au putut să merg mai înainte și după mulți ani ei au câștigat și bani și după grâu care era vândut aici, era, cum am zis, era pustietate, nu mai era codru aici. Și în primul rând, în primul 3-4 ani, ei au poate desfășurat poate 4-5 hectare numai. Dar încet tot era desfășurat și după tot 160 de hectare era a lor. În toamna anului 1903, comunitatea începe construcția primului lăcaș de cult românesc, pe care îl numesc ca pe cel din patria lor, Biserica Ortodoxă Sfânta Maria. My parents were heavily involved in the Boian community and the Boian church. And going back to the Boian church, my great-grandfather, Dumitru Moscăluc, he's coming here in 1899. His whole vision was really building a church. And this was only after 2 years he had that vision already, because at the time, my great-grandfather, of when they came together, the Falkas, Nicolae Falka, who's the first person buried in the Boian cemetery, he had passed on, and they really had to have a place to have the parties buried. So my grandfather at that time was the first one to have a meeting in 1901 in his log home, to build a church. Clădirea este finalizată în vara anului 1905, când are loc și sfințirea ei, cu hramul Adormirea Maicii Domnului. Printre ctitori se numără familiile Moscaliuc, Toma, Hauca, Iurco, Soprovici, Iftodi, Chelbea și mulți alții, ale căror nume se regăsesc în documentele de arhivă sau se pot citi în tablourile înrămate din interiorul bisericii. That's some of the background of the history there of how the meaningfulness had started with my family for the purpose of being so connected to the church and to the Romanian community. So they were foundations really of the Boian community here in Alberta. O cărare ce șerpuiește printre brazii veghetori ai timpurilor care s-au scurs aici, avea să ne conducă spre un alt lăcaș de cult de rit ortodox, cufundat în liniște, construit ulterior tot de români sosiți pe pământ canadian, din satele învecinate Boianului din Bukovina. Cum am zis, eu sunt tare mândru că sunt de origine român. De când eram mic aici la Boian, când noi am mers sus la Pedea, la biserica, când eram mic, biserica a apărut așa de mare, dar întotdeauna era plin de credincioși. Când am avut aici
hram sau praznic sau ceva, erau o mulțime de oameni, era cam 500 de oameni. Și tot erau români din zona aici. Chiar niște de oameni au venit din oraș, din Edmonton sau din o distanță mai mare, dar tot au venit acasă. Și tot au spus că Boian este inima lor. Doar adierea vântului mai rupe azi tăcerea care s-a așternut peste amintirea acelor vremuri de altădată, atât de vechi și totuși atât de actuale în a ne descoperi bogăția și tradiția care a însuflețit aceste locuri în anii de început, dar și dorința oamenilor de a-și păstra vie cultura, credința și obiceiurile proprii. Spiritualitate poate fi descris în două feluri. Una este limba și obiceiuri a satului sau credință. Credința s-a păstrat și se comunică credințe în altă limbă. Toate obiceiurile încet se pierd. Hai, copii și frați, nu mai stați, hai mânați! Hai, flăcăi! Colul este tradiția făcută aici la Boian peste 100 de ani și era continuat și eu am făcut cu un grup Malanca, o vorbă este Malanca sau Colul. Și era făcut în luna ianuarie, după Crăciun. Crăciun era și copiii așteaptă acasă și grupul mers cu căruța, fiecare casă și ei au jucat la casă și era dat câțiva puțin bani, o țără de bani și poate o băutură de rachiu. Și după aia ei a continuat la altă vecini. Dar era foarte popular și este făcut. Cred că pot să fi tot făcut acum că oamenii mai știu cum să joc cu calul. Și era multe grupuri care au mers în zona românească. Că zona era mare, cu sute de familii și poate în timpul ăsta era 5, 6, 7 grupuri care au mers cu calul. Tradiția a satului, cum să zic eu, încet se pierde, fiindcă nu mai vin din România, aici, la Boian, nu mai vin de la sat, aici, decât uneori pentru ceva special, așa. Deci nu mai avem acest izvor de unde putem să tragem. Dar de credință este la fel. Credința ortodoxă este la fel. Ori la greci, ori la bulgari, ori la sârbi, la ruși, ucranieni, români, tot e la fel. Singurul lucru care ne desparte, adică ne deosebesc, este limba. Nu? Și fiecare popor are tradiția lui. Era tot costume în tradiția asta Malanca. Era om care era cu calul, era un jandarm, era un moșneag, era un om din pădure și era și atunci era 5, și era un baba, un om îmbrăcat ca o femeie. Și atunci era 1, 2, 3, 5, 6 membri în grupul. Și eu personal am jucat multe ori. Eu eram jandarm. După construirea bisericii, o altă piatră de temelie avea să fie pusă în 1910,
când nevoia unei școli locale a devenit mai accentuată. Clădire mică, din piatră, având doar 3 camere, școala din Boian a fost considerată la acea vreme cea mai mare școală rurală din Alberta, unde învățau peste 100 de copii, majoritatea provenind din familii ce vorbeau acasă limba română. Acolo în foto este domnul Mihai Toma și domnul Petru Eftori, toți bărbați care erau născuți și crescuți la Boian. Când am venit aici, toți vorbeau românește. Erau oameni din a prima generație, de la pionieri, copii de la pionieri. Și ei vorbeau românește. Ei mergeau la școală ca să învețe limba engleză. Astăzi, după 50 de ani de slujire în Boian, preotul Mircea Panciuc consideră că schimbările produse în ani au fost radicale. Dar astăzi, după 50 de ani, slujba se face aproape complet în limba engleză, cu toate că corul care este format din oameni, avem ucrainean, avem polonez, avem englez, avem scoțian, avem orlandez, cântă românește, că am învățat să spună cuvintele românești, dar este limba engleză. Limba engleză este... Și bineînțeles, când schimbă o limbă, farmecul limbii originale este pierdut într-un fel. Pentru engleză are farmecul lui, dar pentru noi care avem alt sânge, este puțin altfel. The future generations, my own family, my own children, it is not as easy for them to pick up those cultural practices, the language. I myself don't speak the language, the Romanian language, although I attend church, my wife and I, and sometimes our children too, and we enjoy to have this beautiful place here, Boian, with the wonderful Romanian church on the hill that is so well known, not only in Alberta, but beyond, even in further places of Canada and Romania. Slujbele duminicale sau alte evenimente ale bisericii din Boian mai adună și azi, chiar dacă într-un număr mai mic, familii de români, mulți dintre ei locuind în Edmonton sau în localitățile învecinate. And the same thing with this. Go to the door, cross yourself. And there always will be somebody in the altar, the priest or someone else to help you if you have a problem. Okay? Astăzi în biserică s-a binecuvântat 4 băieți mici de 10 ani, 8 ani, 10 ani, ca să fie băieți în altar și ajută în altar. Că poate este o sămânță care va crește, cine știe. Un stejar este o sămânță mică, dar după 100 de ani este un pom destul de mare. Toate este în mâna Domnului. Este poate acea chemare lăuntrică a sufletului, dornic să se întoarcă, chiar și pentru momente, la obârșia spirituală a culturii în care s-a născut. Noi încercăm cu tot adinsul că să înmânăm cuiva. Și dacă nu este cineva acolo, spunem, Doamne, uite ce să fac. Eu încerc, eu personal încerc să țin, să văd, să învăț lumea, să vorbesc cu ei, să încerc să le conving, să așa, ca să dau. I saw a bonica
in Toronto and I went to Romania to visit Mama, my grandma. I saw a pisica and we tamed it, and one of them liked to cry, like if you talk to it, starts meowing, and another one catches a lot of birds. E foarte frumos țara. E altfel acolo, fiindcă când mă duc, sunt la țară, stau pe o fermă. Aici sunt la oraș. Nu prea e ce să fac aici. Te gândești să-ți petreci în viitor vacanțele acolo în România? Păi, pentru timpul deocamdată nu prea mă gândesc așa departe, dar îmi este un gând să mai mă întorc. Spune-mi, te rog, ce-ți place cel mai mult în România? Mâncare. Mâncarea îți place? Care e mâncarea ta preferată? Ciorbă de burtă. Și cine o gătește? Bunica. Da. O gătește. Mamă, dar n-am mai mâncat. Mâncarea așa bună. Mâncarea de acolo are alt gust de față de aici. E o diferență, fiindcă acolo mâncarea e mai naturală. Nu găsești, nu prea sunt culori artificiale sau prezervanți. Noi ne rugăm lui Dumnezeu să ne dea putere ca să ținem credință, care este foarte important. Limba e importantă, dar când ajungi la Dumnezeu, limba nu contează. Este dacă ai avut dragoste în inimă, dacă ai ajutat aproapele tău care avea nevoie. Asta e limba care Dumnezeu vede. Limba, o română, o grecească, o engleză, la porțile raiului este dragoste care va conta. Și ce facem noi ca oameni pe pământ pentru aproapele nostru. Acest gând cu siguranță i-a însuflețit pe cei care au păstrat vie torța moștenirii românești transmisă de către predecesori. Cred că este cel mai bun lucru în viața mea care mi-am făcut. Am perfecționat, am învățat limba română mai bine de când eram mic acasă, că părinții tot a crezut că ar fi mai bine să învăț engleză mai bine decât românești, să merg la școală, să fie mai învățat la școală. Dar după câțiva ani am învățat puțin mai bine. Am văzut, sunt puțini oameni la Boian în timpul acum care mai știe limba noastră. Astfel, la Boian a fost înființat un muzeu, ca un cărăuș al civilizației, fără de care prezentul nu ar avea glas, iar viitorul ar fi fără nume. La muzeu aici este foarte frumos că mulți oameni au dăruit artefacte care era de păstrat din familia lor, bunici, strămoși, niște artefacte au venit din țara veche, cum noi spunem, și sunt artefacte cum viața era atunci, când ei au venit. Prin implicarea activă a membrilor Societății Românilor Canadieni din Alberta, casa construită în stil bucovinean, ulterior renovată, este un mic paradis cu o întreagă lume pusă pe raft. Next project that we had to pursue was the establishing of a museum site. So this is where a lot of key people have really come into play, including Les Lutic, who is here now, and many, many others, to establish a museum again to preserve the history and the culture of the Romanian people and the early Romanian pioneers. Because either you have to have a foundation as to where you're coming from, otherwise, if you don't know where you're coming from, you don't know where you're going. With the Canadian Romanian Society,
we have a celebration as every third Sunday in July, and we call it Boian Days. And with the Boian Days at the museum site, we have people attending from all over Canada, North America, even throughout the world, that they get to be known here of the Boian Museum area and the museum so-called pioneer foundation that has been established and still carries on after 120 years and keeps on building on that. So our real purpose really is creating a strong foundation in that area. We re-nurture the aspect collectively and throughout with the public at large for the purpose of showcasing our museum, of which Les Lutic is our curator, and myself as president. We keep on motivating to go in this direction and maintaining that type of motivation. Vase, unelte, costume populare, fotografii vechi și alte exponate ale muzeului dintre cele mai diverse stau mărturie azi că pe aceste pământuri povestea satului Boian, înainte de a fi scrisă ca filă de istorie, a fost trăită în fiecare casă, în fiecare gospodărie, în sufletele celor care s-au numit pe ei înșiși cu mândrie români boienceni. Când m-am crescut mai mare, am văzut că comunitatea noastră aici este chiar una unică în lume. Pentru că, cum după 100 de ani, oameni mai grăiesc și a păstrat limba, tradiția, credința și mai departe. Și cred că e foarte rar lumea asta unde ești un grup coloniști români într-o altă țară care a păstrat 120 de ani limba lor, credința lor și toate tradiția. Nu doar muzeul este cel care păstrează vie amintirea anilor de la începutul secolului 20. Mărturiile și experiențele pionierilor români, ale urmașilor acestora din primele generații, au fost adunate în cartea Pionierii români din prerie, sub semnătura autorului Les Lutic. Oh, aha! There's the proof. That's in 1970. That's correct. That's when I was young and good looking. Where were you going? We just got married. We're going to Romania for my honeymoon. Wow. Well, is this you? Or Yeah. So this is Len. Yeah. Boy, you guys. Oh, and Bonnie. Oh, Yeah. okay. You see, when I was când eram tine, tot eram frumoși. Mă bucur foarte mult că am ideea să pun o carte că noi români nu avem în bibliotecă, nu avem o carte despre istoria noastră aici la Boian. Sunt alți oameni, alți grupi etnici care au mulți carte despre istoria lor, dar noi n-am avut unul. Și după, noi am avut una de la un profesor Mihai Toma, dar nu a doilea. Și am crezut și în Canada West sunt mai mulți comunitate români, dar sunt 4-5, dar Boian este unic, este cel mai mare. Este unul mai mare în provincia Manitoba și niște provincia Saskatchewan, dar am vrut să poveste lor va fi scris și va fi pus în bibliotecă. Și după 2 ani am gătit cartea și mă bucur că am avut succes și am publicat cartea asta. Mărturii peste timp și un timp plin de mărturii. Astfel se poate numi popasul nostru în satul Boian din provincia Alberta, Canada. Se naște însă firesc întrebarea: ce legătură mai există azi, după mai bine de 120 de ani, între Boianul din Bukovina și cel din Canada? Se păstrează niște legături personale
Prin 1930, așa parcă, da, biserica din Boian Bucovinei a trimis un album care o avem în muzeul nostru parohial. Un album cu scrisori de la oameni de acolo către cunoscuți de aici. Copii de-a lor, cei care au venit, copii și nepoți și verișori și așa mai departe. Și este o legătură. Și la întoarcere înapoi acolo au plecat unii oameni de aici în vizită, mai ales prin anii 70-80, când prima și a doua generație mai încă avea putere, au plecat înapoi și să vadă nepoții și veri și așa mai departe. Am avut prilej să merg la Boian, Bukovina, și mai am neam rudi acolo la Boian, Bukovina. Am văd de doilea rând tot la Boian și noi am avut legătură pentru 100 de ani. Prin scrisori, noi am avut legătură cu neam din Boian, Bukovina. Și am făcut o vizită acolo și am cunoscut din nou rudi acolo și costum românesc care eu port acum, bondița așa de frumos și cămașă și tot și bru, este o cadou de o verișoară de la Boian, Bukovina, din familia Lutic. Have you ever visited Boian in Romania? I haven't. I plan on doing that. I think it's important for me to go there. My parents have been there several times to visit their homeland and visit some of the relatives that were still alive when they were able to travel there some years ago, and other family members of mine that have also gone there. I mean, some of my siblings have been there, and other relatives, and I too will go. I haven't yet, but I will. Peste câmpurile mănoase ale primei așezări românești din Canada, satul Boian din provincia Alberta se lasă ușor înserarea. Istoria și-a scris aici propriile file. În acest spațiu păstrător de tradiție, aveam să trăiesc sentimentul bucuriei că aparțin culturii românești, că vorbesc aceeași limbă atât de dragă celor care, cu mai bine de un secol în urmă, încercau să o păstreze ca pe o comoară de preț și să o transmită copiilor, nepoților și urmașilor lor. Și cât va mai trece oare până când timpul va scrie peste istoria acestei așezări a fost odată. Cui predăm această ștafetă? Cei care doresc să o primească. Asta e. Și toate, pe la urma urmei, este de pe voia Domnului. Eu iau un exemplu, marele oraș, Cartagena, în Africa de Nord. A fost un centru mare, creștin, foarte, foarte mare. Și a fost acolo, s-a ținut un sinod ecumenic, un sinod local, foarte mare, important. A hotărât lucruri foarte importante în Biserica Ortodoxă universală. Astăzi unic Cartagena. We are very unique, possibly this is the only museum area and foundation that we have established maybe throughout the world. I've done a lot of global traveling and my passion has been museums. So this is what has really motivated me even further to be doing what we have done here. So I certainly hope that we would carry on with this, and anyone visiting here from Romania, we get a lot of visitors that are coming here from Romania, as tourists, and they are so impressed. So this is
giving us more motivation, and hopefully here it'll give more motivation for our future generations to carry on and preserve what we have established so far, because that was the aspiration of our founding members of our Canadian Romanian society. And I'm sure our ancestors would be very pleased. I'm starting to appreciate their efforts more and more. And it is, yes, for me, I'm finding it more important now than it used to be to me, to see that the heritage that our predecessors or pioneers brought with them, to continue that heritage, and it's up to us to learn and pass that on to our future generations. We hope we can at least try and extend their efforts through our efforts and our future generations to keep this beautiful heritage going. Seva acelor vremuri care s-au scurs aici la Boian are și astăzi pentru noi, oriunde am trăit ca români, răcoarea unui izvor proaspăt. Depinde de noi să îi păstrăm această prospețime și să o transmitem celor care vor veni. Eu invit din partea toți români aici la Boian, pentru oameni peste tot să vii aici, să facă o vizită într-un loc unic, o comunitate care a supraviețuit și mai continuă peste un secol aici, și mai avem muzeu, mai avem o casă sărănească, mai avem biserică, mai avem o sală comunitate aici care era școala mai în urmă, să vizitezi, să vezi cum poți să păstra tradiția, limba, credința noastră pentru mai peste 100 de ani. Și voi care sunteți în orice țară român, păstrează credința, limba voastră, că să avem o comoră care nu trebuie să pierde. Dumnezeu ne cere să încercăm cât mult. El nu ne cere succes, El cere să încerci cât de mult cât poți tu. Dacă ai credință, toate sunt posibile.